Rupim 40.000 de like-uri măcar. 40.000 de like-uri, cum și ca debili. The most alcoholic countries: Belarus, Moldova, Lithuania, Russia, Romania, Ukraine. Dați un like acolo, dați un dislike, dați un comentariu. Să strângem 20.000 de comentarii. Comentați acolo tot ce vreți voi. Unica-tă. Nu-i jugări pe afară. Nu mai e bunic? Serios? Nu mai e bunic? Fără bunicul, ai lăsat acolo? Ce vreți, bă? Și o literă, și un punct, și orice. 20.000. Și acum piept așa în față. Ăla-i spatele, așa, mamă, cât ai făcut să moară Gibilan. Pieptul ce-ai lucrat azi. Fai, du-te, bă, ești podies, frate. Bă, îți bagi pastile bităte seara asta. Reușim să facem 20.000 de comentarii și 40.000 de like-uri la acest clip. Eram îmbrăcat de giugiu și am ieșit la o cafea. Nu știam de niciun virus, practic încă mă durea. Pe seara aveam spectacol, abia așteptam să joc. Dar când să mă urc pe scenă, cineva mă oprește în loc și spune Kobe, cască ochișorii. Și strigă Kobe, cască ochișorii. Eu mă uit la Kobe ăsta ca să înțeleg ceva și mă prind. Mare Gibilan, că aici am cel mai șmecher om. Vă da forculețe de... E din loc sau... E de pateu. E pateu? Ia, pune telefonul, pune să filmează ca lumea. Neața, neața. Dar nu-ți filmează acum bine, eu dar merge bine acum live-ul cap de gumă. Da, merge, bă, merge. Unii dracu vezi că merge dacă tu ai pus telefonul pe loc? Ai văzut, unii dracu ai văzut un live să meargă? Tu mergi pe acolo. Bă, dar merge live-ul bine, mă văd bine? Te vezi ghini, dar cum? Dă-ți părul din ochi. E, pararamă, te omor. Uite, ne foame, am mâncat pateu de la Moldoveni. Ia zi o leacă, pui de pipor pe căniță. Da, pui de perconețe, fraier, te-am spart. Am zis corect, mai căcat cu ochi. A? Am banolatule. Și bă? Bă, dar mi se pare că merge live-ul greu mie, sau mi se pare? Merge cam în reluare, că nu prea ai net ca lumea. Dar acum nu știu, ia. Pe aici, pe la Paris, să mor eu numai la Paris o dau. La? A, ești la Paris acum? Da, fraiere, la Paris am găini de firmă. De-alea, găini de parasut. Am găini de parasut. Te-ai pe turnul Eiffel? Ce? Te-ai vă dat pe turnul Eiffel? Da, când vreau eu, fraiere. Dar cum se cheamă ăsta? Turnul Eiffel, fraiere, din Paris. E, dacă vrei, îți faci o baie în Ceaun. Unii Ceaun. Ia pe o baie în Ceaun. Dar nu mai știu unii Ceaun. Cu zăpadă. Pune zăpadă acolo și fă o baie. Ia uite, tata vostru vă mănâncă. Acu e ceala, mă? Lui vecinul. Dar e prieten cu mine doar, uite. Tyron. Te mănâncă, stai. Ia și facă, mă cacă. Auzi, te-ai băgat în gheșeu, bă? Mă cacă! O, te-ar dragi să te iei. Am veceu lux să-ți moară Gibilan, hârtie igienică din... Bă, ce-ai pus în capul? De-aia... Oală de aia din război. Să pup prietenii. Ia surul de hârtie igienică în gură. E, eu ne-am pus... Secret Stai așa, Nicăpas. Stai așa, Nicăpas, să închid ușa. Au. Dar și te trage curentul?
Da, sună că am pierdele el. Băga mi-a stăcatul. Aoleu. Na, trebuie să spui o ușă de termopan acolo, că nu. Te tragi cu ea. Pierdele de asta nu aveți nimeni, film, Gucci Gabbana. Cum? Gucci Gabbana pierdele mele, fâlfâitule, ia uite. Am hârtie igienică, am de ala care trag apa. Bă, dar o dat cu care peste tine, bă? Am mâncat de sărbătoare, am mâncat de alea lasagne aia străcat, de 5 luni inspirată. Și Stau pe BC, mă cam cu fontină, nici sur din cârtii numai, Doamne. Așa, șterge nasul. Șterge-și la gură, bă, dracule, șterge-și la gură. E bate arcatul, și trebuie și eu, am geacă din Pull&Bear. Da. Aia stai mai... Da. Îi dau pleacă lumea să mor. Bagă-ți tu ceva niște șeruri sărăcii o dracu, cum mă cac pe mine. La cacti! Da, mă cac în gura ta. I-am capac pe ele, am capac, căcatul. Am capac, măi, sărăcii. Oameni buni, da niște șeruri, că dacă văd mult, nu mai fac niște alea spectacuri de alea, cu pui de perconeță, poate fac și o găină. Pudac! Uite, invită lumea acum, na, să te vadă. Na. Dar acum am invitat căcat cu ocheie, să mă cac pe capul tău. Hai să te băi, dracule. Pierdele de asta nu a avut și nici nevasta ta la nuntă, ia uite. Bravo, bă. Uite, îți dau acum niște share-uri pe grupul, na. Ia uite, să mă cac, am colat de firme, Bă, dar partea nasoală că nu mai am hârtie igienică. Ștergi-te cu perdelele, bă. Nu se aude bine live-ul? Ba da, să auzi, ștergi-te cu perdelele, dacă nu mai ai hârtie igienică. Că dar perdelele astea sunt după părul noastră, căcatule, le-am luat din Londra, tâmpitule. De unde le-ai luat? Din Londra, am dat 1500 de euro pe ele, căcat cu ochi. Te cred. Tuleacă, catifea mâncați, ai tu bani de catifea? Zi tu că ai bani de catifea. Culoare naturală. Ștergi-te cu ele la noastră. Sărăcii, dacă mă șterg cu ele îmi fac iritație mâncață, că e de firmă. Îți de firmă și de asta te meriți? Uite, am aer condiționat. Cum? Ce aer ai? Ce aer ai? Trebuie să-mi pun aici o plasmă. Aici îmi pun o plasmă. Așa. În partea asta îmi pun o chivetă de aia mică, de copii. Și o frigidieră. Frigidier, dar eu mă cac și put unde e frigidier. Da. Și am pun aici, o pun o oglindă. Ba, piciorul am o oglindă. O bag așa în cui, ia. Ochi blindat să mor eu. L-am făcut WC-ul ăsta când eram eu mic. Câte persoane ai intrat? Că eu nu văd. 90, mâncați-o talentul tău. Ia dezbracă-te și fă o leacă de sport în WC-ul acolo. Eu fac Bă, dar dacă răcești, bate arcatul. Fă sport în WC-ul, bă. Fac flotări, bate arcat, eu am un mușchi mare de bilan, n-am un mușchi nimic. Nu, bă, știi și te învăț? Bagă capul în WC și fă gargară, bă. Bate arcatul cu vomit, că am mâncat azi niște ficat de rechin, măi, borâtule. Ficat de rechin, dar nu vomiță. Știi cât e ficatul de rechin, măi, sărăcii? 1500 de euro, felia. Da, te cred. Păi sun, Gigi Becale, mă cac pe mine. Da. Bună. Bună, Elena, să mă scuz că mă cac. Da, uite, caci, dă să vedem, mai da pantaloni jos? Am colag de firmă, măi, sărăcii, eu nu-s pornac, eu nu-s bulangiu, eu mă cac în privat. Unde pe veșeau, n-auzi, dă pantaloni jos până pe veșeau. Pantaloni, dar ești pervetu-te drecu de pe ăla, salut. Băi, dar tu ia și tantală, dar până să termină live-ul, tu te cași pe tine, bă. Eu mă țină că ne-am pus un dop de ala de băutură, de șampanie. Un șocolău? Ciocolată spui tu, Ia uite aici.
Am aer condiționat în casa asta. Cum e cealaltă, cum se cheamă? Aer condiționat. Aer condiționat. Mi-mi place lumea să facă să râdă, să mor eu. Da, vă pup. Prietenii mei, dacă vreți să dați un share, aici, la Comedial. Dați o distribuire aici că faci și Tarzan ca tăți drași în veșeul și al dărâmă. Găina e citată, găina s-a... Băi, la 1000 de persoane ai curaj să pui mâna pe topor să strângi veșeul? Veceul meu e sfânt, căcat cu ochii, veceul meu. Și-mi trec eu veșeul. La 1000 de persoane, dacă tu ai curaj să strângi veșeul, ești cel mai tare. Băi, ești bolnav, vrei să mai iei poliția pe sus? Dar și dai veșeul poliției, veșeul tău. Cum e veșeul la poliție, că aici a stat aici un polițai, bule. Ești bolnav capul. Să vă arăt 5 mm. La 1000 de persoane cât durează? Pui mâna pe topor și te apuci de stricat. Sunt stricat, asta e casa mea, uite, am aer condiționat în casa asta, aer condiționat. Nu râde că aici îmi pun o plasmă de aia mititică de la Flanciugi. De la Flanco, așa, Flanco, da. De la Flanco. Da. Oamenii mei, ajutați-mă, abonați-vă la canalul lui Tiberius Cornel, ca să-mi cumpăr și eu o plasmă